Imaginați-vă o lume unde copacii gigantici ating cerul, unde râuri nesfârșite brăzdează pământul și unde biodiversitatea este atât de bogată încât fiecare pas dezvăluie o nouă specie. Aceasta este pădurea amazoniană, un tărâm magic care acoperă milioane de kilometri pătrați și găzduiește milioane de specii de plante și animale. Însă această minune a naturii, vitală pentru echilibrul ecologic al planetei noastre, se află în pericol. Defrișările, schimbările climatice și intervenția umană amenință să distrugă acest ecosistem unic. Alătură-te mie într-o călătorie fascinantă prin inima Amazoniei și află cum putem salva acest paradis înainte de a fi prea târziu. Pădurea amazoniană, cunoscută sub numele de Amazonia, este unul dintre cele mai fascinante și importante ecosisteme de pe Pământ. Acoperind o suprafață vastă în America de Sud, pădurea amazoniană nu este doar un refugiu pentru milioane de specii de plante și animale, ci și un factor crucial în reglarea climei globale. Această pădure tropicală reprezintă un izvor de cunoștințe științifice și o sursă de resurse esențiale pentru umanitate. În acest videoclip vom explora în detaliu geografia, biodiversitatea, ecosistemele, populațiile indigene, amenințările și eforturile de conservare ale pădurii amazoniene, precum și importanța sa globală și curiozitățile fascinante. Pădurea amazoniană se întinde pe teritorii din 9 țări sud-americane, având cea mai mare parte situată în Brazilia, dar extinzându-se și în Peru, Columbia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guayana, Surinam și Guayana franceză. Această pădure acoperă aproximativ 5,5 milioane de kilometri pătrați, făcând-o cea mai mare pădure tropicală din lume. Pădurea amazoniană este străbătută de râul Amazon, cel mai mare râu din lume după volumul de apă transportat, care joacă un rol vital în ecologia regiunii. Localizarea sa la Ecuador conferă pădurii o climă tropicală umedă, precipitații abundente și temperaturi relativ constante pe tot parcursul anului. Această climă favorizează dezvoltarea unei biodiversități remarcabile, transformând pădurea amazoniană într-unul dintre cele mai complexe ecosisteme de pe planetă. Topografia pădurii amazoniene este variată, incluzând păduri de câmpie, zone inundabile, savane, munți și platouri. Pădurile de câmpie, care constituie cea mai mare parte a pădurii amazoniene, sunt caracterizate de un teren relativ plat, acoperit de vegetație densă și diversă. Zonele inundabile, cunoscute sub numele de Vârzea și Igapo, sunt caracterizate de inundații sezoniere cauzate de fluctuațiile nivelului râului Amazon și afluenților săi. Clima pădurii amazoniene este ecuatorială, cu temperaturi medii anuale de aproximativ 26-28 de grade Celsius, precipitații anuale care variază între 2000 și 3000 de mm. Umiditatea ridicată și precipitațiile frecvente creează un mediu propice pentru o mare diversitate de specii de plante și animale. Pădurea amazoniană adăpostește aproximativ 40.000 de specii de plante, multe dintre ele fiind endemice, având proprietăți medicinale valoroase. Vegetația densă a pădurii este formată dintr-o diversitate de arbori, liane, epifite și plante terestre. Printre cele mai cunoscute specii de arbori se numără mahonul, arborele de cauciuc, palmierii și diverse specii de orhidee. Mahoganiul este un arbore de mare valoare economică, cunoscut pentru lemnul său dur și rezistent, utilizat în industria mobilei și a construcțiilor. Arborele de cauciuc produce latex, o substanță utilizată pentru fabricarea cauciucului natural. Palmierii sunt de asemenea o componentă importantă a ecosistemului, oferind hrană și habitat pentru numeroase specii de animale. Plantele medicinale sunt un alt aspect remarcabil al florii pădurii amazoniene. Specii precum ayahuasca și chacrona sunt folosite de triburile indigene în ceremonii tradiționale și au potențial în tratamentele medicale moderne. Amazonia găzduiește peste 2000 de specii de mamifere, păsări, reptile și amfibieni, precum și o multitudine de insecte și alte nevertebrate. Dintre cele mai iconice animale se numără jaguarul, anaconda, caimanul și diverse specii de papagali și tucani. Jaguarul este cel mai mare prădător terestru din pădurea amazoniană și joacă un rol important în menținerea echilibrului ecologic prin controlul populațiilor de erbivore. Anaconda, unul dintre cei mai mari șerpi din lume,
Trăiește în zonele umede și se hrănește cu o varietate de animale, inclusiv pești, păsări și mamifere. Păsările sunt de asemenea foarte diverse în pădurea amazoniană, cu peste 1300 de specii înregistrate. Papagalii Macau, cunoscuți pentru penajul lor colorat și inteligența lor, sunt un simbol al biodiversității amazoniene. Tucanii, cu ciocurile lor mari și viu colorate, sunt adaptate pentru a consuma fructe din copaci, contribuind la dispersarea semințelor. Pădurile inundabile, cunoscute sub numele de varzea și gapo, sunt caracterizate de inundațiile sezoniere care acoperă solul cu apă pentru perioade lungi de timp. Vărzea se referă la pădurile inundate de apele bogate în nutrienți ale râurilor albe, cum ar fi râul Amazon, în timp ce Egapo se referă la pădurile inundate de apele negre ale afluenților și un conținut scăzut de nutrienți. Aceste ecosisteme sunt esențiale pentru menținerea biodiversității Amazoniei, oferind habitat și hrană pentru numeroase specii. Peștii, cum ar fi pirarucu și pirania, depind de aceste păduri inundate pentru reproducere și hrană. În plus, pădurile inundabile joacă un rol important în ciclul nutrienților, contribuind la fertilitatea solului din regiune. Râul Amazon și afluenții săi formează cel mai mare sistem fluvial din lume, având un impact semnificativ asupra ecologiei regiunii. Cu un debit mediu de aproximativ 209.000 de metri cubi pe secundă, râul Amazon transportă mai multă apă decât următoarele 7 râuri combinate. Râurile și corpurile de apă din pădurea amazoniană sunt habitat pentru o diversitate incredibilă de specii acvatice, inclusiv pești, amfibieni și reptile. Peștii electrici, cum ar fi anghila electrică, sunt adaptate pentru a naviga și vâna în apele turburi ale râurilor. Delfinul de Amazon, cunoscut și sub numele de boto, este o specie de delfin de apă dulce care trăiește în râurile și lagunele Amazoniei. În Amazonia trăiesc peste 4.000 de triburi indigene, fiecare cu propria sa cultură, limbă și mod de viață. Aceste comunități au dezvoltat cunoștințe extinse despre mediul înconjurător și utilizarea durabilă a resurselor naturale. Printre triburile cunoscute se numără Yanomami, Kayapo, Ashanika și Ticuna. Triburile indigene folosesc resursele pădurii pentru hrană, adăpost, medicină și ritualuri spirituale. De exemplu, Ayahuasca, un decot de plantă utilizat în ceremonii religioase și vindecare, este un exemplu de cunoștințe tradiționale despre plantele medicinale ale Amazoniei. Populațiile indigene se confruntă cu numeroase provocări din cauza modernizării și a expansiunii economice. Dezvoltarea infrastructurii, defrișările și extracția resurselor naturale amenință teritoriile tradiționale și modul de viață ale acestor comunități. Organizațiile internaționale și guvernele locale lucrează pentru protejarea drepturilor populațiilor indigene și conservarea culturii și tradițiilor lor. Recunoașterea teritoriilor indigene și implicarea acestor comunități în gestionarea resurselor naturale sunt esențiale pentru conservarea Amazoniei. Defrișările reprezintă una dintre cele mai grave amenințări pentru pădurea amazoniană. Principalele cauze ale defrișărilor includ agricultura extensivă, creșterea animalelor, exploatarea forestieră și extracția mineralelor. Peste 17% din suprafața originală a pădurii a fost pierdută în ultimele decenii, ceea ce are consecințe grave pentru biodiversitate și climatul global. Pădurile defrișate sunt adesea transformate în terenuri agricole pentru culturi precum soia și palmierul de ulei, sau pentru pășunatul animalelor. Aceste activități nu doar că distrug habitatul speciilor sălbatice, dar contribuie și la emisiile de gaze cu efect de seră prin arderea biomasei și descompunerea solurilor bogate în carbon. Schimbările climatice au un impact semnificativ asupra pădurii amazoniene, afectând regimul de precipitații și temperaturile. Secetele prelungite și incendiile forestiere devin din ce în ce mai frecvente, punând în pericol integritatea ecosistemului. În plus, creșterea temperaturilor și modificările în regimul de precipitații pot duce la schimbări în compoziția speciilor în funcționarea ecosistemului. Speciile adaptate la condiții umede ar putea fi înlocuite de specii mai rezistente la secetă, ceea ce ar avea consecințe asupra întregii rețele trofice. Conservarea pădurii amazoniene necesită eforturi coordonate la nivel local, național și internațional. Guvernele din țările amazoniene, organizațiile non-guvernamentale și comunitățile locale lucrează împreună pentru protejarea acestui ecosistem vital. Programe de conservare includ crearea de arii protejate, promovarea practicilor agricole durabile și restaurarea habitatelor degradate.
De exemplu, programul RED, reducerea emisiilor din defrișare și degradare, este o inițiativă internațională care recompensează țările pentru reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră prin conservarea pădurilor. Comunitățile locale joacă un rol crucial în conservarea pădurii amazoniene. Implicarea populațiilor indigene și al altor rezidenți locali în gestionarea resurselor naturale și protejarea biodiversității este esențială pentru succesul pe termen lung al eforturilor de conservare. Proiectele comunitare de conservare, cum ar fi gestionarea durabilă a pădurilor și ecoturismului, oferă alternative economice la activitățile care duc la defrișări. Aceste inițiative nu doar că protejează mediul, dar contribuie și la îmbunătățirea calității vieții pentru comunitățile locale. Pădurea amazoniană joacă un rol esențial în reglarea climei globale, prin absorbția dioxidului de carbon și eliberarea oxigenului. Aceasta acționează ca un plămân verde al planetei, contribuind la reducerea concentrației de gaze cu efect de seră din atmosferă. Defrișările și degradarea pădurii au un impact semnificativ asupra climei, eliberând cantități mari de carbon în atmosferă și reducând capacitatea pădurii de a absorbi CO2. Conservarea și restaurarea pădurii amazoniene sunt cruciale pentru combaterea schimbărilor climatice la nivel global. Amazonia este unul dintre cele mai importante centre de biodiversitate din lume, găzduind milioane de specii de plante și animale. Această diversitate biologică este esențială pentru sănătatea și funcționarea ecosistemelor globale, oferind servicii ecologice vitale, cum ar fi polenizarea, controlul dăunătorilor și reciclarea nutrienților. Conservarea biodiversității pădurii amazoniene nu este importantă doar pentru protejarea speciilor individuale, ci și pentru menținerea echilibrului ecologic global. Pierderea biodiversității poate avea consecințe grave pentru stabilitatea ecosistemelor și pentru bunăstarea umană. Unul dintre cele mai neobișnuite fenomene din pădurea amazoniană este existența peștilor care se pot deplasa pe uscat. Un exemplu notabil este peștele lup, care poate respira aer și se poate deplasa între bazine de apă în perioadele de secetă. Această adaptare remarcabilă le permite peștilor să supraviețuiască în condiții de mediu variabile și să colonizeze noi habitate. Capacitatea de a respira aer este comună la multe specii de pești din Amazonia, permițându-le să prospere în apele oxigenate slab în zonele inundabile. Pădurea amazoniană nu doar că beneficiază de ploi abundente, dar contribuie activ la formarea precipitațiilor. Prin procesul de evapotranspirație, plantele eliberează vapor de apă în atmosferă, ceea ce duce la formarea nodurilor și a ploilor. Această buclă de feedback pozitiv este crucială pentru menținerea climatului umed al Amazoniei. Defrișările perturbă acest ciclu, reducând cantitatea de vapor de apă eliberată din atmosferă, în cele din urmă afectând regimul de precipitații din regiune. Pădurea amazoniană nu este doar un loc de o frumusețe incomparabilă și o casă pentru milioane de specii, ci și un element esențial pentru sănătatea planetei noastre. Deși poate părea îndepărtată, importanța Amazoniei se extinde la nivel global, influențând clima, biodiversitatea și chiar calitatea aerului pe care îl respirăm. În fața amenințărilor tot mai mari, cum ar fi defrișările și exploatarea resurselor, este crucial să recunoaștem că viitorul acestui ecosistem vital depinde de eforturile noastre comune. Fie că susținem inițiativele de conservare prin donații, promovăm legislația internațională de mediu sau educăm comunitățile noastre despre importanța pădurilor tropicale, fiecare acțiune contează. Oriunde ne-am aflat în lume, viitorul pădurii amazoniene este responsabilitatea noastră. Să ne angajăm să protejăm și să conservăm această comoară naturală, asigurându-ne că Amazonia va continua să prospere pentru mai multe generații viitoare.